Care a fost cel mai mare aha pe care l-ai avut de la curs, de la cele 2 ediții la care ai fost? Cel mai mare aha, pot să zic că a fost avatarul de client. Și asta nu știam. Doamne, ce mai este? Și cu asta știam ce presupune să ai un client, mă rog, tot așa, venind din presă, deja știam care sunt clienții pe partea de televiziune, pe partea de presă scrisă, pe partea de online și cel mai mare aha, bun, avatar de client. Și cu ce se mănâncă asta, ce înseamnă asta, cum să mă gândesc eu chiar așa la nevoile clientului. De fapt, noi fiind o instituție de presă și foarte mare acolo în zonă, în satul mare, nu prea aveam concurență, veneau clienții înspre noi. Adică acum s-a schimbat perspectiva total, eu trebuie să merg înspre client, eu trebuie să mă gândesc la nevoile lui, mai ales când fac partea de strategie de comunicare, să mă gândesc ce nevoie are, cum pot eu să le îndeplinesc și atunci așa mă duc înspre client. Da. Nu mai aștept să vină clientul înspre mine, că nu mai suntem sau cel puțin pentru mine asta a fost, că nu mai sunt în acea etapă în care clientul oricum vine și cumpără. Da? Și chiar dacă vine și cumpără, ce am eu unic și diferit față de alții care fac în piață același lucru pe care îl fac eu. Sunt multe agenții de comunicare și de PR și atunci ce aduc eu nou și diferit. Da, a fost cel mai mare aha. Și al doilea, tot așa, plan de business. Ok, pe 5 ani, să mă gândesc eu de acum, pe următorii 5 ani ce o să fac. Deci au fost foarte multe lucruri pe care mi se păreau așa stranii la început, dar apoi chiar am conștientizat cât sunt de importante și ca să zic cu planul de business, că acum eu îl fac pentru 2024 din nou, iar am luat septembrie 2023 până septembrie 2024. Și da, dacă la început nu a fost foarte realist, sigur, dar primele dăți nu e foarte realist. Da. Acum începe să prindă cât de cât contur și oricum se schimbă. Și clientul și avatarul de client, dacă în prima ediție aveam un client, acum să zic că deschid o nouă linie de business pe partea de comunicare, din nou trebuie să-mi structurez avatarul de client și să mă gândesc la el, deci chiar mi-a ajutat foarte mult. Eu recomand oricui are ocazia, nu doar n-aș zice că doar cei care sunt la început de drum, eu zic că cei care sunt în primii 2-3 ani și chiar dacă vor să-și deschidă o linie nouă de business sau vor să testeze un nou serviciu sau un produs, cursul tău chiar îți oferă tot ce ai nevoie, poți să o iei de la zero, de la A la Z, cum s-ar zice, și ai toate etapele și este foarte important. Oricum lucrurile sunt în mișcare, tu oricum adaptezi tot timpul, aduci noutăți.